Salut băieți! Astăzi e 12 ceasuri, noi facem vlog. Mergem la o rampă mai micuță, cam așa de jumătate de metru. Sărim și acolo unde am sărit și ieri și bine v-am pregătit deja. Sunt aici cu Pavel, Andrei și Ștefan. Dați un subscribe la Marius Florin Copot, Andrei 18, Pavel 77 și Ștefan 2013. Hai! Deci acum mergem la... Haideți să mergem, că ne apucă noaptea când mergem. Ca morți. Bă, la ce miroase a mortășenii. Da? A murit? Da, hai că opresc filmarea aici și revenim de acolo, de la drum. Da, bă, am revenit. Ștefan acum nu mai are bicicleta lui, o rablă. Și... na, o rămas, cred că i-am pierdut, nu mă interesează. Bă, da, uite cum face telefonul, bă, coaie. Bă, l-am lăsat singur. Băga-mi-aș. Da, sunt primul, nu mă interesează. I-aș da pe roată, dar poate să are suportul. Bă, ce nesi! Bă, cine mă filmează să dau drop-ul ăsta? Ștefan! Mă filmezi? Hai, filmează-mă tu, Pavel. Ștefan, dar nu oprești filmarea, o lași așa. Da? O lași cum e așa. Da, mă filmezi numai pe mine, nu apeși pe la roșu sau pe ăla. Știu, bă, că nu-s prost. Ce? Da, bă. N-are nimic, dacă pune el infraroșu, pune sunete. Deci acum care Andrei? Așa. Imediat sare Marin. L-am filmat și pe Andrei, bă! Ce-i dă Marin, bă? Ți s-o umflat smasul. Ce-o zis ăsta prorecla, bă, da? Pui tu din ăla, da? Da, nu mă interesează. Ia că mi-e dau, dacă. Bă, pune-mi pariu că cade. Pe o palmă. Cade. Bă, 100.000 cade. Pavel a zis că nu, eu cu Marin zicem că da. Cine câștigă ia o palmă, cine pierde ia o palmă. Dați bă să mă dau de aici, pot intră în mine. Bă! Bă, te lovi? Îmi cer scuze, bă, n-am vrut să dau așa tare. Ți s-a oprit filmarea, bă? Da. Da. Haideți, bă. Bă, coai, bă. Bă, coai, vină și ăla! Da, după o oră de așteptat, vină și Andrei. Bun, bă! Îți trimit eu filmarea. Hai că mă duc eu, bă. Așteptați-ne aici, bă. Oh, ai dus și baton, ești prost ăsta. Da, și revenim cu Andrei în forță. Te-a lăsat? Te-a lăsat să vii și tu? Mergem la sală, să știi. Da. Nu știu. Sărim de 2 ori pe acolo. Da. Îl dăm ăla și plecăm. Unde? Ăla care îmi scăpta eu la 20. Ah. Îl dai tu? Păi trebuie. Îl dau cum să. Îl dăm amândoi și plecăm, da? Aha. Până la sală nu mă. Bă, hai că oprim filmul.